Frumoșii mei lei, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, pentru luna martie. După cum știți, din cărțile Oracol, astăzi nu folosim cărțile Tarot. Hai să vedem, începem, nu mai pierdem timpul. Să vedem. Probabil se va auzi gălăgie pentru că se lucrează pe stradă la mine, sparg ăștia aici, nu știu, trotuare, șosele, habar n-am ce fac. Sper să nu se audă foarte tare pe camera asta. Hai să vedem. Pentru lei, Soare, Luna, Ascendent sau Venus, a sărit un mesaj deja și ți se spune să reconsideri o situație. Nu uita că Mercur este retrograd, Venus este retrograd. Te pun aceste planete și această carte întărește mesajul retrogradărilor și spune reconsideră o situație. Regândește ce ai de făcut sau regândește dacă vrei să iei o decizie, nu grăbi absolut nimic, ok? Hai să vedem în continuare ce mai avem pentru voi. Am simțit nevoia să mai amestec. Fă un pas, interesant, și iartă-te. Acum, în momentul ăsta, îmi dau seama că nu mi-am pus microfonul, nu știu dacă mă auzeați. Uite, fac în direct. Așa. Ok, acum auziți mai bine sigur. Da. Sunt naturală, dragii mei. Nu avea niciun rost să întrerup video ca să îmi pun microfonul și să... Da, în fine. La capătul cărților, o problemă neterminată. În viața unora dintre voi nu s-a rezolvat ceva în legătură cu cineva, în legătură cu, nu știu, o problemă cu care te confrunți și încă nu ai ajuns la o concluzie. Ca să ajungi la această concluzie, ți se spune că trebuie să gândești un pic mai mult. Nu grăbi absolut nimic, pentru că ai, probabil, impulsul, într-un fel sau altul. Leul este un semn de foc, să nu uităm, chiar dacă e un semn de foc fix. Are impulsul de a face lucruri, da? Repede, să zicem, impulsivitate. Există în zodiile de foc, există impulsivitatea. Așadar, ți se spune să dai un pas, să faci un pas către a concluziona acel ceva, acea problemă, acea, nu știu, relație, nu contează. Să ajungi la acea concluzie. Însă, nu face niciun pas până când tu nu ajungi să te eliberezi de ceva, pentru că acest cuvânt, iartă-te, nu se referă neapărat la ceva ceea ce tu ai făcut. Poate, pentru unii dintre voi, uite, ați făcut ceva greșit în trecut, e momentul să începi să reconsideri ce ai făcut, da? Și să faci un pas către a te elibera și a spune, ok, mă iert că n-am știut să fac mai bine. Îmi dau voie să mă eliberez de această vinovăție, în cazul în care există vinovăție, sau să mă eliberez de această corvoadă, într-un fel sau altul, pentru că nu voi ajunge la un final. Da? Am nevoie să ajung aici la o concluzie, la un final, la o strălucire, la o, nu știu, la o înțelegere, să înțeleg ceva, de ce nu se închide odată ceva în viața mea. Da? Așadar, nu te grăbi. Am spus și în materialul în care am vorbit despre eclipsa de lună, în introducere, dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți, pentru că sunt informații cum spun, valoroase, da? Să înțelegem energia de pe cer, care are legătură. Noi nu suntem conștienți că suntem energie. Noi ne uităm așa la noi și zicem, suntem oameni, nu știu, avem două picioare, două mâini, un cap și gata, dar suntem influențați de energii peste tot. Da? Nu doar din punct de vedere astral, ci și noi, cum suntem energie, influențăm în jurul nostru, prin comportamentul nostru, lucrurile se schimbă în jurul nostru, trebuie să știm să facem față anumitor lucruri care vin către noi și totul este energie. Da? Așadar, nu are importanță cu ce te lupți și de când te lupți cu ceva anume în viața ta. Important este că tu trebuie să începi să spui mintea la contribuție și să revizuiești acea problemă, da? Să o pui pe toate părțile, aici ca și cum ar fi spânzuratul. Atârnă-te o perioadă până pe... Eu recomand până la jumătatea lui aprilie să nu se ia nicio fel de decizie, da?
pentru a pune punct sau a finaliza ceva. Nu contează că vorbim despre o relație, că vorbim despre un loc de muncă, nu recomand. Reconsideră și încet fă pași, dar în primul rând către a te elibera tu de ceva anume. Vezi de ce ai nevoie să te eliberezi. Poate ai un fix, leu e un semn fix, ai un fix. Eu gândesc așa, da, un pic de ea mai reconsideră că poate nu e chiar așa de bună gândirea. Da? Despre ce? Despre subiectul ăsta care încă nu am ajuns să-l înțeleg sau, nu știu, problema pe care o am, da? Pune mâna și reconsideră. Dar reconsideră din toate punctele de vedere dacă poate și tu ai ceva, un nărav de care trebuie să te eliberezi. Da? Pentru că altfel nu vei ajunge aici să soluționezi o problemă. Nu vei ajunge. Asta este cumva energia. Da? Sau cel puțin astea sunt mesajele în plus pentru voi, pentru această perioadă, na, ce să zic. Simt să transmit foarte insistent, simt nu grăbi nimic. Nu lua decizii pripite. Nu e perioada de a lua decizii. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Pentru că aici e vorba despre, ok, Doamne, n-ajung odată la o finalitate. Ce Dumnezeu îmi lipsește de eu nu înțeleg că nu am cum să ajung. Nu am cum să ajung în stadiul în care mă aflu acum, pentru că în momentul de față eu tot țin la ceva așa, da? Nu mă iert, nu mă eliberez de un anumit nărav, de exemplu, și e clar, reconsideră că n-ai cum, dacă până acum n-ai ajuns la un rezultat, n-ai cum să ajungi la rezultatul ăla dacă tu nu îți dai seama ce ai de făcut tu pentru tine. Da? Uf, foarte tare ești la voi. Ce avem aici? 7 de cupe. Na. 7 de cupe în tarot știm foarte bine ce înseamnă. O iluzie, da? Mă alimentez cu o iluzie sau este doar o iluzie ceea ce tu hai să zicem așa, gândești că se întâmplă. Mesajul acestei cărți spune așa: nu toate opțiunile mărețe care ți se oferă vor fi opțiuni mărețe pentru tine. Adică, unii dintre voi poate aveți foarte multe opțiuni, nu contează, nu știu, uite, ai opțiuni, dacă vorbim despre un loc de muncă, de exemplu, mai ai și alte oferte, nu e asta o problemă, însă aici se spune nu toate opțiunile sunt ceea ce par, cumva, da? Pentru că e o iluzie în 7 de cupe. Ai alte opțiuni, nu știu, ca relație, de exemplu, da? Nu sunt bine relația mea, domne, aici ceva nu funcționează, nu reușim să ajungem acolo la un consens, ți se spune să reconsideri, nu grăbi nimic, vezi ce s-a întâmplat și din partea ta și celălalt, adică aici e vorba despre nu negociere, ci conștientizare, că de ani se spune să reconsiderăm și cum am spus cu Mercur retrograd, Venus retrograd, dă așa puțin și vedeți-vă fiecare dintre voi ce s-a întâmplat acolo, da? Nu te alimenta din lasă că eu mă descurc și fără tine, de exemplu, sau nu că nu te-ai descurca, atenție, nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Oricine, oricare dintre noi ne putem descurca fără un partener, să zicem așa, ideea este alta. Dacă eu consider că am mult mai multe opțiuni în exterior, în loc să mă gândesc că poate, eu am un partener cu capul pe umeri acasă, ce se întâmplă între noi, e o problemă, însă nu mă duc cu primul gând la a visa cai verzi pe pereți, pentru că 7 de cupe pentru mine sunt cai verzi pe pereți, și îmi fac eu așa vise și iluzii și zic că o să-mi fie mai bine fără tine. Reconsideră, pentru că despre asta e vorba, da? Ai o problemă? Vezi care este cu adevărat problema și cum se poate rezolva.
în funcție de ce am făcut fiecare dintre noi cu relația asta. Nu mă alimentez din cai verzi pe pereți și din povești nemuritoare, că o să-mi fie mai bine fără tine. Dacă ai o relație toxică, nici nu am ce să explic aici. E clar că o să-ți fie mult mai bine fără acea persoană. Da. Însă, este despre a reconsidera o anumită situație cu care vă confruntați de mult și pe care nu reușiți, domne, să ajungeți odată pentru totdeauna la rezolvare. Da. Justiția, poftim. Mesajul este următorul. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Ideea este care e adevărul tău. Pentru că eu aici văd un 7 de cupe, pe mine nu mă poți păcăli. Care e adevărul tău? Adevărul ăsta care tu te alimentezi și zici, nu știu, ți-ai format un scenariu fals în capul tău, e doar adevărul tău, ceva nu este tocmai în regulă. Justiția îți spune să rămâi la adevărul tău și totul va fi bine, totul va ieși bine. Dar adevărul la care e? Este iluzoriu, adică te-ai alimentat tu dintr-un scenariu care de fapt nu e, pentru că tu trebuie să revizuiești aici, tu trebuie să reconsideri un anume comportament, o anume problemă, o anume situație în care nu e chiar așa cum o vezi tu. 7 de cupe nu e ceea ce pare. Da, nu știu pentru cine este această etalare, pentru că pare că e foarte particulară, da? Foarte privată. Așadar, justiția vine să-ți arate adevărul și să ieși din bulă. Poate că aici se spune iartă-te pentru că ai stat și te-ai amăgit spunându-ți povești în capul tău sau făcându-ți scenarii neadevărate, da? Tu știi mai bine decât mine, însă cărțile asta vor să ne arate. Forța, tu poți, da, e ca și cum forța. Forța e cartea care te guvernează pe tine în tarot, leule. Este nevoie de multă putere pentru a fi moale și blând. Ai un ego foarte mare? Leul are un ego foarte mare, indiferent cât de mult puteți să săriți în capul meu, da? Toate zodiile de foc, mă includ, berbec, leu, săgetător, au un ego imens. Ne place sau nu ne place, ar trebui să ne placă, să recunoaștem și să zicem, da mă frate, am un ego că nu poate cum spun, nimeni și nimic nu poate să-mi nu să-l micșoreze, atenție. Eu când vorbesc, mie ego-ul mi se pare un instrument extraordinar de bun pentru fiecare dintre noi, pentru că ne dă forță, ne dă putere, aici avem cartea puterii, da? Ne dă puterea să știm să controlăm o situație. Cartea forței în tarot nu reprezintă forța fizică, reprezintă forța mentală în care nu neapărat să manipulez, ci pur și simplu să mă controlez pe mine, să-mi controlez capul, mintea, pentru că aici am 7 de cupe în care eu stau cu capul în nori, că ai vezi pe pereți, îmi fac scenarii false, ireale. Despre mine ar putea să fie că eu sunt cel, pentru că aici e cartea opțiunilor, da? Eu sunt cel mai dorit de pe planetă, leul e guvernat de soare, soarele e centrul universului, nu vreau să intru mai în amănunte pentru că am vorbit de foarte multe ori despre această energie solară. Eu sunt centrul universului și asta e părerea mea despre mine și aici ego-ul meu îmi spune că totul trebuie să se învârtă în jurul meu și trebuie să se facă cum zic eu și când eu simt ceva, toată lumea trebuie să fie la picioarele mele. Ăsta este un ego nesănătos. Da? Ego-ul sănătos este ego-ul în care eu mă uit, Doamne, și zic ce am făcut sau ce s-a întâmplat în viața mea, ce consecințe există în viața mea din cauza acestui ego care nu mi-l
Nimeni nu îl pune la pământ. Uitați-vă la consecințe, pentru că aici este cheia, aș spune. Pentru că vouă vi se spune să reconsiderați o situație, poate, în care s-a ajuns într-un punct în care nu găsesc, că uite, s-a luat și cealaltă carte de sub asta, care este o persoană de încredere, în care s-a ajuns într-un punct în care nu mai găsesc o soluție. Și această soluție are legătură cu o persoană din viața ta care, da, eu cred că nu o să termine etalarea asta, îmi atrag atenția foarte multe cărți. O persoană de încredere din viața ta cu care tu ai o problemă pe care nu reușești să o rezolvi. Nu neapărat pentru că e din cauza celelalte persoane, atenție, aici poveștile sunt ale tale, 7 de copii al tău, nu e al celuilalt. Tu ți-ai formulat un scenariu, după cum am zis. Această persoană e de încredere și aici din nou vorbim introspecție, următoarea carte. De aia spun că nu știu cât o să dureze etalarea voastră, însă aici vorba despre reconsideră. Fă așa o introspecție interioară în legătură cu persoana asta și vezi dacă într-adevăr ce nu se rezolvă între voi nu cumva e din cauza ta, pentru că ești tu prea inflamat aici, în ego-ul tău, și că vrei tu să fie ca tine. Atenție mare, dragile, eu puteți să mă jurați, eu n-am nicio problemă, știu să încasez bine haterurile, sau nici nu știu cum să zice, nu contează. Deci, justiția. Tot ce e corect, e corect. Tu te poți controla când ai ieșiri. Tu poți să, hai să zicem așa, să vrei să fii cel care domină, pentru că forța este o carte a dominării, ești cel care domină absolut tot. De-aia spun, de ce nu vrei să vezi lucrurile astea? Sau, mă rog, de ce nu vrei să vezi că în anumite circunstanțe, sărcalul, domne, e clar că aici îți faci filme în cap și sărcalul cu anumite lucruri. E momentul să începi să vezi aceste aspecte. Pentru mesajul acestei cărți, a forței, spune, este nevoie de multă putere pentru a fi moale și blând. Da? Cât de multă putere, de câtă putere ai nevoie ca să te îmblânzești un pic. Să nu uităm că în tarotul tradițional, cartea forței este o persoană, arată o persoană care controlează un animal sălbatic. Acel leu din acea carte, din acea imagine, reprezintă instinctul nostru animalic. Cât de mult poți să-ți controlezi instinctul animalic? E nevoie de foarte multă putere să poți să-l domini. Tu știi, cu cât mai mult rămâi în energie de luptă, de control, de povești nemuritoare în capul tău, cu atât mai mult te îndepărtezi de această situație care, din consecințele, sunt că nu reușești să ajungi să termini, să ajungi la o concluzie. Nu știu, voi știți care este ideea sau problema cu care vă... Uite spânzuratul la capătul cărților, exact ce spuneam. Deci, dragii mei, învață să te simți confortabil, ți se spune, să stai nemișcat ori de câte ori este necesar. Când situația e mai tensionată, sau în tine există o tensiune, învață învață să stai pe loc, îmi vine să zic, pentru că aici cu forța este foarte mult impuls de a face, de a
rupe pe toată lumea. Îmi aduc aminte că la zodia leului de câte ori pun, sau mă rog, urc o etalare, da? De câte ori fac o etalare pentru leu, există o persoană sau două femei, da, în această zodie, care comentează, sau mă rog, pun un comentariu și spun, da, eu sunt, fac, îi rup pe toți. Mai gândește-te dacă este calea cea mai bună. Mai gândește-te. E doar o iluzie că tu... Nu e doar o iluzie că tu ai putere, nu, pentru că toți avem putere, toți putem să manipulăm, toți putem să controlăm, toți putem să ne dăm în stambă și să zicem eu sunt cel mai tare din parcare, însă nu te ajută, nu te ajută la nimic, uite-te aici, uite-te că ai ceva ce tu nu reușești să rezolvi de mult. Na, aștept să comentați. Mai departe, îngerii iubirii, să vedem ce au pentru voi. Este o perioadă, am tot repetat, anul 2025 este o perioadă de tranziție, da? În care să începem să ne schimbăm mentalitatea. Perioada de acum, din prezent, din punct de vedere astrologic, este o perioadă în care trebuie să închidem un capitol în viața noastră și deschidem altul. Pe 20 aprilie intră soarele în perpec, se trece la o altă energie, din nou la o energie de foc, la o energie de... Mă duc și fac și dau cu capul în gard, ca așa e berbecul, da? Deci atenție mare, pentru că dacă tu nu ai reușit să-ți dizolvi acel ego în perioada peștilor, da? Februarie-martie, nu știu cât de bine o să-ți fie, începând cu perioada 20 martie încolo. Tensiunile pe cer sunt foarte mari. Eu nu pot spune mai mult de atât. Nu am de ce să intru în amănunte mai mult de atât. E doar o avertizare în plus pentru leii care au o mare problemă de ego. La voi o să se simtă cel mai tare, așa cumva vă dă la temelie. Mare atenție, dragii mei. Nu e pentru a vă critica, este o avertizare reală care se întâmplă în momentul de față în atmosferă. Separare. Da? A sărit mesajul singur. Meriți iubirea, următorul mesaj, și izolare. Vezi, exact ce ți-am spus. Nu face nimic, nu lua nicio decizie. Dacă tu ai de gând să te separi de partenerul de viață pentru că în mintea ta s-a instalat o iluzie sau, nu știu, o păcăleală, sau ai fost pur și simplu păcălit. Te-a păcălit partenerul de viață și tu ai trăit lângă el în continuare, așa, fără să-ți dai seama că de fapt poate o să-ți fie mai bine în exterior. Nu e o etalare privată, insist, da? Nu îmi aruncați mesaje aiurea dacă nu sunt la subiect. Vă rog frumos. Uite că și eu acum sunt așa mai... Lasă-ți prietene să te ajute la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, în cazul în care după cum am zis, există două teorii sau două variante aici. În cazul în care tu, între tine și partenerul de viață, s-a făcut o gaură mare așa în relația voastră și tu încă ai acceptat să rămâi în această relație visând așa că totul o să fie bine, că o să se rezolve, justiția vine să-ți arate realitatea. Vine și zice, ok, asta e realitatea, tu nu te mai amăgi, nu te mai îmbăta cu apă rece aici, cu 7 de cupe, da? Trebuie să-ți găsești forța interioară în care hai să zicem, să ai curajul să ieși din această poveste cu care încă te amăgești. Însă, insist să spun, până pe 15 aprilie nu lua nicio decizie. Dacă tu în gândul tău este să divorțezi, să te separi, avem și justiția, avem și mesajul separării, ți se spune o perioadă stai singur. Stai singur, du-te și stai de vorbă cu prietenii tăi cei mai buni sau cu terapeutul tău. Nu contează cu cineva cu care să simți că te conține și care e pe aceeași undă cu tine și te poate ajuta. Bagă-ți în cap că meriți să fii iubit.
Dacă tu nu ești iubit sau nu te simți iubit în relația ta sau s-a întâmplat ceva acolo, nu știu, poate triunghiuri amoroase și alte minuni. Dacă vorbim despre acest caz al acestor lei, dragii mei, dați-vă voie să dați o perioadă înconjurați de persoane care să vă ajute și să vă sprijine, da, acei prieteni, însă nu luați decizia să vă despărțiți deocamdată. Nu. Pentru ceilalți care aici din ego am stat, chiar dacă știu, mi-a făcut, mi-a adres, habar n-am, dar eu aici vreau să am dreptate, nu știu, habar n-am. Hai că poate nu e vorba despre un triunghi amoros, că nu toată lumea, Doamne iartă-mă, are aici triunghiuri amoroase. Dar din ego, mă uit și nu mai îmi place, domne, de partenerul meu. Uite așa, mă uit așa și văd că îi lipsește aia, nu face nimic sau habar n-am, alte prostii. Mai gândește-te un pic. Pentru că ceea ce tu crezi că ai cai verzi pe pereți în exterior e posibil să fie din nou o construcție a minții tale, da? Așadar, mai gândește-te un pic, nu lua decizii din ego în care să zici gata, divorțez că cu tine nu mai am ce să fac, nu mai am ce să construiesc, tu nu-mi dai nimic, bla bla bla. Nu. Scoateți din cap de moment acest aspect, pune mâna și vorbește cu adevăr. Fii sincer. Pe bune tu vrei să te desparți doar pentru că ți se pare că iarba vecinului e mai verde? Întreabă-te. Că poate tu așa te uiți la telenovele cumva și zici, aoleu, ia uite ce relație frumoasă are Xuleasca și ce bărbat minunat are, sau mă rog, femeie minunată are și eu stau aici cu asta, cum o cheamă, da? Cum îi zici tu? Cu ăsta care nu mișcă nimic sau cu asta care s-a îngrășat 5 kg, 10 kg, 20 de kg. Atenție! Opțiunile tale pot exista opțiuni în exterior, dar nu înseamnă că sunt opțiuni viabile. Aici totul e o păcăleală. Nu? Pare că e mult mai frumos sau mult mai verde iarba din curtea celuilalt. Așadar, nu te separa. Nu lua decizia acum să te desparți. Meriți să fii iubit? Da. Pune una și vorbește cu partenerul de viață. Spune, Doamne, uite, nu-mi place. Sau nu mă mai atragi, te iubesc, dar nu mă mai atragi. Te-ai îngrășat 20 de kg. Fă ceva. Sau hai să vedem cum facem. Da? Găsește modalitatea. Nu aici cu ego și să-i spui arăți ca o vacă sau ești un nemernic. Da? Îmi cer scuze, dar nu pot să... Ce simt aici este foarte, foarte dur, îmi vine să zic. Nu. Așadar, ține-te în frâu, ține-ți animalul din tine în frâu, pentru că ai tendința să ți se pară că tu nu trebuie să faci nimic în relația asta, da? Forța înseamnă ego, dar justiția vine să-ți arate că atunci când vorbim despre o relație, poate dacă partenera ta s-a îngrășat 20 de kg, ar trebui să te întrebi de ce. Cu ce ai contribuit tu? Pentru că în general, sunt și persoane care se îngrașă din nepăsare și nesimțire și de lăsare, însă nu cred că e 100% doar despre asta. În general, o persoană se îngrașă pentru că nu e văzută. Și când nu e văzută, tu trebuie să vezi că n-ai văzut. Da? Că nu ai avut atenția pusă pe partenera de viață. Și poate aia s-a îngrășat 20 de kg săraca, ca să te facă odată să te împiedici de ea prin casă și să zici, cine o fi grasa asta. Dacă ai tendința să vorbești urât cu partenera de viață sau cu partenerul, că și femeile sunt rele, nu e vorba doar de bărbați, coboară-ți un pic, fii un pic mai umil, nu umil să te umilești, ci fii un pic mai smerit și uite-te puțin că nu, da? Când vorbim de o relație vorbim despre două persoane. Noi vedem gunoiul în celălalt, dar în noi nu. Așadar, stați cu minți și puneți mâna și treziți-vă, pentru că aici e vorba și despre spânzuratul, a zis, da? A apărut și el, trezește-te și reconsideră o situație. Ia povestește tu
persoanelor apropiate ție și vezi cam ce sfat îți dau așa. În comportamentul pe care tu l-ai cu partenerul de viață și de ce vrei tu să te desparți. Frânează-te o leacă, da, stai un pic cu minte, singur, singură și meditează un pic. Meditează un pic. Meriți să fii iubit, da, dar asta nu înseamnă că trebuie să fii așa din topor și să spui verde în față, ești o vacă sau ești un prost. Îmi cer scuze, cam asta e. Pentru cei singuri, poate că la voi ce nu s-a terminat aici în mintea voastră este faptul că o persoană v-a părăsit sau ați terminat o relație acum recent. Aici este vorba despre, ok, dacă tu ai părăsit acea persoană și acum ai păreri de rău, asta e decizia pe care ai luat-o, nu mai poți întoarce înapoi sau poți să întorci înapoi în momentul în care conștientizezi de ce s-a întâmplat ce s-a întâmplat, de ce ai luat decizia asta de sparți, de ce aici, degeaba te frămânți și spargi capul așa cumva, că nu găsești tu maniera în care să se termine povestea în capul tău, sau dacă ai fost părăsit aici, ai fost părăsit, ok, și unde este iubirea de sine? Pentru că aici se spune că tu meriți să fii iubit. Dar nu din punctul ăla de vedere al ego-ului în care să zic, ia uite-mă, pe mine ți-ai permis tu să mă părăsești pe mine, că eu sunt nu știu cine, Xuleasca. Nu, aici vorba despre a fi corect, just, da? Merit iubire. De ce merit iubire? Pentru că sunt o persoană care dăruiește foarte mult, sunt o persoană care, nu știu, habar n-am, să minunată și e foarte ok, ego-ul nostru ne poate spune, băi, tu ești minunat. Dar când este real, nu când este o iluzie și eu mi-am construit despre mine o părere impresionantă în care, așa cum am zis, eu sunt cel mai cel. Da? Merit să fii iubit, bineînțeles, și tu și eu și toată lumea merită. Însă să fie din adevărul pur, ca eu să pot să am o autostimă bună, pentru că dacă cineva m-a părăsit și eu încă stau așa și plâng și îmi fac iluzii că lasă, că poate o să-și dea seama ce a pierdut sau poate, dar gândește dacă tu o să mai vrei înapoi persoana aia, pentru că dacă a fost o persoană, nu știu, de asta care te-a mințit sau te-a dus cu zăhărelul, cu 7 de cupe, adevărul tău și forța ta ca persoană, unde e? Respectul de sine unde e în momentul în care tu știi cu cine ai avut de fapt o relație? De ce să-ți mai dorești să mai intri în aceeași poveste, să o repeți cu cineva pe care tu deja știi că te-a mințit sau că te-a dus cu zăhărelul sau a fost doar așa o aventură și atât? Da? Deci aici sunt foarte multe de spus, însă e vorba despre, ok, stai un timp cu tine, ți se spune, da, celor singuri, stați o perioadă cu voi, regândiți, pentru că e vorba de a reconsidera această separare, această despărțire pe care ați suferit-o, da, înconjurați-vă de prieteni care să vă susțină, dar nu ca să vă plângeți, atenție, nu e despre asta. Pentru că tu poți să stai cu prietenii tăi și te plângi în fiecare zi de aceeași poveste și nu pupă. E momentul să avansezi, da? Să faci un pas, pentru că avem un mesaj, fă un pas. Fă un pas către a fi sincer cu tine, să-ți dai seama că meriți să fii iubit într-un mod real, nu într-un mod iluzoriu. Despre asta e vorba. Stai cu tine ca să poți să ajungi la această concluzie. Ca să nu mai plângi după celălalt. Cam asta e ideea. Wow. Dacă ești de mult despărțit, atenție, ești de mult singur și tu încă n-ai depășit și ai rămas aici cu, nu le-aș spune traume, cu frică, poate ai rămas cu frică, da? Cartea forței este într-un anume fel, este o carte a fricii. De ce? Pentru că eu încerc să mă controlez, adică e ca și cum eu prefer să stau singur pentru că mi-e frică să intru în altă relație.
Ca să ce? Ca să nu mai dau peste același mincinos manipulator și așa mai departe, și nici despre asta nu e vorba. Aici vreau despre trebuie să faci un pas, da, un pas real în care tu să-ți dai seama sau să lași să intre lumea în viața ta pentru că meriți să ai parte de iubire pe planeta asta. Nu, gata, am avut parte de o experiență urâtă cu o persoană care și-a bătut joc de mine, indiferent că sunteți femei sau bărbați, și stau și mă închid în mine și gata, domne. Și poate am 30 de ani și stau așa singur cuc. Nu are sens. Da? Așadar, e momentul să închideți o dată capitolul ăla și să deschideți un alt capitol, cum am spus la început. E o perioadă de închis și deschis un alt capitol. Pentru voi înșivă. Încerc să-mi cobor această energie focoasă. Da. Da, voi mă înțelegeți că doar facem parte din aceeași triadă de foc, nu? Avem Pisica, prima carte care a sărit din acest oracol, care ne vorbește despre gelozie și bârfă. Na. Ești o persoană geloasă pentru că forța ne vorbește despre posesivitate, da? Acel ego care zice, cine eu? Ești al meu, ești a mea. Nu o să divorțez nici în ruptul capului, poate fi și asta pentru alții dintre voi, da? Chiar dacă, na, poate pentru unii dintre voi poate că sunteți într-un triunghi amoros și celălalt este, n-aș spune îndrăgostit, pentru că eu n-am aici nicio conotație de genul ăsta, dar, ca să zicem așa, această manipulare cu cartea forței, da, și combinată cu acest mesaj de gelozie și de bârfă cumva, e ca și cum poți să iubești tu pe celălalt din exterior cu care ai o relație ascunsă, dar de mine nu te desparți nici mort, știi? Eu am mai auzit fraze de-astea, n-am bărbat de lăsat sau n-am femeie de lăsat. Așa că, na, poate fi pentru unii dintre voi. Încercați să reconsiderați dacă nu cumva vă împătați cu apă rece, pentru că și tu pierzi opțiuni în exterior și celălalt nu poate să-și trăiască viața. Așadar, pentru ce trebuie să stai într-o relație doar pentru că vrei tu așa de-al dracu să nu lași pe altul să... Dacă nu mai e nimic între voi, dacă între voi e doar amăgire, doar minciună, doar ascunziș, doar... De când te învârți în cercul ăsta aici? De când? Ar trebui să stai să te gândești. Avem soția aici și compromisul sau iubita, da? Un compromis serios. Deci aici avem conotația femeii. Femeia leu, controlatoare, geloasă, care poate vorbește foarte urât de restul femeilor din jur sau poate de una în concret, nu are importanță. Și avem iepurașul. Iepurașul vine cu însărcinare, cu copil, atenție și frică. Iepurașul, știm, este un animal foarte fricos. Dacă tu toate lucrurile astea le faci din frică, încearcă să reconsider dacă nu cumva poate la unele dintre femeile leu le trece prin cap în perioada asta să facă... Doamne, venea să vorbesc urât acum și m-am controlat. Am reușit. Mulțumesc că am reușit să mă controlez. Să încercați să vă manipulați partenerul în așa fel încât să rămâneți gravide. De frică să nu-l pierdeți. Țineți minte sau țineți cont, dacă nu știți, țineți cont că un copil nu repară o relație, dimpotrivă o strică mai tare. Când nu mai există nimic într-o relație, de exemplu, pentru că aici dacă avem, nu știu, amăgiri, 7 de cupe, da? Când între două persoane care au o relație nu mai există nimic,
cum să-ți treacă prin minte să faci un copil, să-l manipulezi pe altul, sau poate, na, uite, iei anticoncepționale, dintr-o dată nu le mai iei și uite așa îl păcălești să se culce cu tine cumva, chiar dacă are o amantă sau așa, ca să rămâi gravidă și să-i spui, vezi, acum ce faci, am rămas gravidă, mai facem un copil, n-ai cum să mă lași acum. Da. Atenție mare, nu știu, e prea profund aici ca să pot să rămân doar bătut în cuie pe mesajele astea, însă vorbim despre o perioadă, ce a mai rămas din martie, în care probabil o să fii mult mai posesiv, mult mai controlator din cauza fricilor pe care le ai. E momentul să te observi. Ești invidios, bârfești, nu știu, vorbești urât despre toată lumea, nimeni nu-i ca tine. E momentul să vezi anumite lucruri și să te compromiți și tu să creezi lucruri noi, pentru că aici cu iepurele nu neapărat că ne vorbești despre însărcinare, despre un copil. O sarcină poate fi analogia unui nou proiect, da? A creativității. Creează, Doamne, și tu altă atmosferă. Nu mai fi toată ziua așa, taca, vorbind despre toată lumea, dar pe tine nu te vezi. Despre asta este vorba. Atenție mare, e momentul să te compromiți și tu să fii să creezi o altă atmosferă în jurul tău, da? Indiferent că vorbim despre parteneri de viață sau despre iubire sau despre alte arii ale vieții tale. Avem scrisoarea la capătul cărților, ne vorbește despre o surpriză. Na, cine știe, poate unii dintre voi, uite așa, vă vine un mesaj, poate etalarea asta este o surpriză pentru unii dintre voi și vă treziți la realitate. Care vreți să mă înjurați? Na, asta e. Ce să facem? Încasăm și înjurături. Dacă vorbim despre celelalte persoane, pentru că nu toată lumea din zodia leului este așa inflamată din punct de vedere al ego-ului, și ești o persoană care te lași ușor influențată sau păcălită, pentru că 7 de cupe am spus, este o persoană a iluziilor și a păcălelii, da? Construiesc o iluzie în capul meu, o bulă, cred că tot ce zboară se mănâncă, cred că tot ce mi se spune este adevărat și sunt cumva așa manipulat de toată lumea. Aici e vorba despre, ok, dacă tu ești o persoană bună, blândă, tu trebuie să-ți întărești ego-ul. Pentru că există, probabil în unii dintre voi, o poveste din trecut. Poate sunt traume, de ce nu pentru unii dintre voi. Ați avut, nu știu, uite, ați crescut într-o atmosferă autoritară, cu multă strictețe, cu foarte multe norme și așa mai departe. Ați ajuns la o vârstă în care, bineînțeles, în subconștientul nostru se implementează rămân acele traume și ne este foarte greu să avem putere să ripostăm în fața celor care ne duc cu vorba, ne duc cu preșul, cum se zice, da. E momentul să începi să-ți privești acele lucruri care s-au implantat în tine și să începi să faci pași către a te ierta pe tine, dar nu iertarea aia despre care mot spunând iartă-te, nu așa, ci pentru a reuși să te eliberezi de acele lucruri, pentru că e momentul să conștientizezi că ai o vârstă și că e momentul să-ți dai seama că și tu ai dreptul să ripostezi și tu ai dreptul să pui piciorul în prag în care să zici gata, nu mai vreau să fiu doar eu cel care sufăr pentru că ceilalți au puterea să mă manipuleze. Voi munci cu mine într-atât încât eu să-mi recuperez forța interioară, în care eu să-mi dau seama că merit să fiu iubit pentru că sunt valoros, insist, nu pentru a-mi inflama ego-ul, ci a-l întări ca să mă poată face să știu să reacționez când trebuie să reacționez și să nu mai fiu doar eu cel care suferă și calcă alții pe el, da.
stai cu tine o perioadă, dar nu pentru, pur și simplu pentru a te mai gândi la ce s-a întâmplat, la traumele tale, ci pur și simplu pentru a le revizui, a le reconsidera ce rol au în viața ta în momentul de față, dacă ești adult. Pentru că aici nu se uită la mine copii de 18 ani, aici vorbim despre persoane adulte care văd acest canal, da. E ca și cum aici este momentul să te compromiți cu tine, cu fricile tale, ca să poți să te recreezi pe tine ca persoană din nou. Nu mai pune botul la alții care te bârfesc, nu știu, chiar dacă ar fi să vorbească lumea urât despre tine, ca și cum câinii latră, ursul merge, eu îmi văd de treaba mea, da? Eu trebuie să încep acest compromis cu mine însumi, să-mi depășesc acele traume, acele frici. Terapie, eu mereu recomand terapie, mereu, n-ai cum altfel. Lasă-ți și prietenii să te ajute dacă ai prieteni, de încredere, bineînțeles. Așadar, dragii mei, ce să zic? Am zis că nu știu cât o să dureze etalarea voastră și ia, uite, deja suntem la 40 ceva de minute. O energie foarte potentă aici, simt pentru foarte multe persoane diferite energiile, da, însă spun cam același lucru. Hai să vedem. Încă 3 mesaje pentru voi, ultimele în acest caz, sau ultimile, ei, nu știu, niciodată n-am căutat să ce corect, ultimile sau ultimele. Nici nu-mi pasă să vorbesc atât corect gramatical. Dacă vă zgârie pe ureche, e problema voastră, nu e a mea. Nostalgie. Lasă... Avem două persoane aici, care stă așa, una stă cu capul în nori, vedem, da? Acel 7 de cupe pe care l-am văzut mai devreme. Și stau și depănează amintiri. Da, în fine, iar nu mă duce capul cu voi. Stau și vorbesc despre trecut. Dar trecutul ăla e negru, vedem acest nor negru, da? E ca și cum stau toată ziua, domne, cu gândul la aceeași poveste neagră, urâtă, traumatică, nu știu, acea problemă. Asta care nu se termină odată. Nu e momentul să mai insiști, să mai... E ca și cum, doi, ieși din cercul ăla, ieși odată din roata aia, că te învârți în cercul ăla de cine știe câți ani. Da? Cum vrei să-l termini dacă tu nu-i dai voie să se termine al celui ciclu? Centrează-te pe acum și aici, pe prezent. Ce ai real în viața ta? Justiția vrea să-ți arate o realitate. Ce ai real în viața ta? Ce este adevărat și ce este fals din ceea ce tu spui, din ceea ce s-a întâmplat în viața ta și nu reușești să rezolvi. Nu pot să zic mai mult, că nu stau să mă învârt nicio în aceleași cuvinte până nu se mai termină etalarea asta. Dragonii, omoară-ți dragonii, omoară-ți fricile. Deci aici vorba despre foarte multă frică. Mulți dintre voi, toate reacțiile pe care le aveți din cauza fricilor și până și ego-ul, pentru că ego-ul lui este frică să recunoască unde a greșit. De-aia avem mesajul cu iartă-te. Îți este frică să recunoști unde ai greșit? Stai cu tine, o leacă, cum am zis, și o pune una și gândește-te de ce ți-e frică. Pentru că, indiferent că tu ai încercat să te dai mare, că ți-e mai bine singur decât, nu știu, în compania persoanelor, nu neapărat că vorbim despre partenerul de viață, da? Deci aici vorbea despre o singurătate pentru unii dintre voi. Sunteți singuri și voi nu vreți să recunoașteți că dacă nu se rezolvă problema asta în care vă învârtiți de ceva vreme și doar despre asta vorbiți, nu se rezolvă din cauza fricilor voastre, vreți sau nu să recunoașteți, este problema voastră.
când o să stai cu tine o leacă, cum am zis, și o să dai așa timp înapoi și o să vezi, Doamne, unde am greșit și eu, de ce tot fac chestia asta, atunci o să-ți dai seama că, bă, ce a zis Nicola asta, nu e așa de proastă femeia asta, da? Așadar, omoară-ți toate fricile, pentru că sunt doar în capul tău. Dragonii sunt personaje de poveste, de povestea asta, cu 7 de cupe, bucla asta a ta, pe care ți-ai inventat-o într-un fel sau altul. Și avem aripi. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. E ca și cum tu ai putut să te eliberezi de mult de lucrul ăsta, însă ai refuzat, tu ai fost cel care ai refuzat. Ori din cauza ego-ului tău, ori din cauza fricilor, ori din cauza traumelor, nu contează. Acum e momentul să reflectezi asupra acestor lucruri și să vezi de ce, Domne, n-ai depășit și de ce n-ai ajuns la un alt nivel și ai rămas tot în buclă și în buclă și în buclă. Este doar o muncă pe care tu trebuie să o faci. Este nevoie de multă putere pentru a fi blând, compasiv, îngăduitor și să recunoști anumite lucruri. Dacă te consideri o persoană puternică, încearcă să te conectezi cu acea putere ca să poți să ajungi să se sensibilizeze ego-ul al tău într-un fel sau altul și să poată să ierte, să poată să elibereze. Eu nu pot să zic altceva, dragii mei. Îmi pare rău dacă am părut foarte dură, însă contextul este cel care este. Nu pot să fiu altfel nici eu, așa cum niciun alt semn de foc nu poate să fie, nu că nu poate să fie altfel. Putem să ne schimbăm, bineînțeles, însă când contextul este care este și mesajele, eu când am energia asta și mă exprim în felul ăsta, o fac în primul rând pentru că așa, cum spun, autentică mi iese așa, nu pentru a arăta cu degetul, ci pentru a expune răspicat și cu punctul pe i ce vor toate aceste cărți să ne transmită de fapt, esența acestei talări. Și aici avem grădina, da, la capătul cărților și ne spune de tot acest proces pe care trebuie să-l faci de închidere a unui capitol, va crește ceva frumos. De aici va fi un alt ciclu. Vei vedea cum lucrurile se schimbă și cum răsar alte lucruri, pentru că avem grădina. În grădină ce se întâmplă? Când plantăm altceva și s-a terminat iarna și vine primăvara și începem să plantăm, încep să iasă, nu știu, acele mici, cum se spune, plântuțe, da? Firave, dar se vor vedea schimbări. Nu pot să zic altceva, dragi mei lei. Eu vă iubesc și iubesc orice persoană. Nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare.